Salutare la toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi suntem la expoziția de la Popești de Ordeni, Pajura. O să facem un vlog la păsări și trecem la fiecare în parte. O să începem din partea dreaptă de tot. Avem brahmele aici. Avem și porumbei, o să fac un vlog separat. Avem aici brahma pe negru, un cocoș de 92 de puncte, găină 90, aici un cocoș pe albastru cu 92, găină 90, 90 pe negru, 91, albastru asta ce frumoasă este, de 93, campioană cu 95 de puncte, deci campioană, trebuie să te ridici în picioare să te vedem. Cocoș 0, descalificat. Altă găină 93, am ajuns la argintiu cu benzi, cocoș cu 0, dar vrem să te vedem în picioare că ești frumos și înalt, mare. Alt cocoș cu 91, găină cu 93, alt cocoș cu 0, găina campioană la argintiu cu benzi. Cocoș cu 92 de puncte, tot argintiu cu benzi, 91. Asta a rupt fișa, după cum vedeți, 91. 91, 91, 91. Expoziția este foarte mare, sunt peste 1000 de exponate. Altă găină cu 91, am ajuns la poternichiu cu benzi, cocoș de 92, găină 92, alt cocoș cu 92, găină 93, 93, găină cu 94, care e supărată pe noi și stă cu spatele, cocoș cu 93, găină 93, 93, 93, 92, 93, 92, ce frumos e, 92 de puncte. Aici este poternichiu cu benzi pe albastru, celălalt era pe negru. Foarte frumoasă găina asta, 93, 94, 93, 94, 94, cocoș pe negru, 94 și 92 alte găini. Aici e o boxă liberă, cocoș cu 92, găina campioană. Cocoș 90, găina 93, 93, 94, 93 și am ajuns la BSO Brahma talia mare, varietatea de culoare BSO. Cocoșul 91 de puncte, găina 91 de puncte, poternichiu pe albastru din nou, cocoș campion cu 95 de puncte, găina 94, am ajuns și la Columbia galben-negru, cocoș cu 91, găină, pardon, cu 91, alt cocoș cu 91 aici, alt cu 91, 91, 92, 92, campion, cocoș de Columbia galben-negru, campion cu 95 de puncte și acesta cu 93, încă unul cu 92, 92, 91, 91, 92, am ajuns și la HD, cocoș cu 94, găină 93, găină 93, 94 găină. Mai e și campionul cu 95 de puncte la HD. Următoarea avem o găină de 94, următoarea tot de 94,
93 găină, 94 cocoș, găină 94 și avem aici campion la Columbia albastru cu 95 de puncte, cocoș. Avem o găină de 94, mai avem aici un cocoș de 94 care este al meu, dar mi-a rupt fișa, mi-a făcut-o vraiște cu 94, următoarea găină cu 93, 93 și acestea sunt ale mele, acestea 4, 3 găini și un cocoș, găinile toate cu 93, cocoșul 94, încă un cocoș cu 92, 94, acestea cred că sunt și de vânzare, găina nu știu cât are, nu cred că mai are fișa aici, 93, 0, 92 cu 92 sunt două găini pe boxă, cocoș cu 94, altul cu 93, aici 92, găina campioană la HD, o 95, 93, 92, după cum vedeți suflă de cald, dacă vă întrebați de ce este cald aici în sală, este foarte, foarte cald. Cocoș 90, 92, 93, 95 la Columbia albastru, altă găină cu 92, 94 și am ajuns și la Cochinchina pe negru, avem un cocoș de 92 de puncte, aici boxă liberă, mai avem o găină de 94 și încă un cocoș de 92 de puncte, încă o găină cu 95. Am ajuns și la popat, găină campionă cu 96 de puncte. Următoarea, de fapt, este un cocoș, mă scuzați, de 92. Aici este una pe negru 92, cocoș de bobat tot 92, altă găină 95, ce frumoasă este. Foarte frumoasă și aceasta. Următoarea cu 94, 94, 95. La cochin stăm foarte bine pe bobat, foarte, foarte frumoase păsările. Mai avem o pereche pe barat, cocoș 94, găină 94, cochinchina, tot la fel. Galbene, cocoș cu 94, găină cu 93, cocoș cu 92, găină 92, 0, 93, cocoș cu 94 și încă o găină pe galben cu 94. Aici avem albastră bobat, foarte frumoasă și aceasta, n-am mai văzut, cu 92 de puncte și mai avem un cocoș pe alb, 93. Găină pe alb, 94, cocoș cu 93, găină cu 94. Aici am ajuns la faverosul lui Denis, cele mai urâte găini, glumesc. Cocoșul ăsta 0, găină 92, 92, păsările sunt foarte murdare pentru că n-am avut timp să le facă și plus că de la apă ele își murdăresc și își udă barba. Cocoșul campion cu 95 de puncte, găină 94, 91, 95, 92, 93, prezentare la asta, după cum vedeți cum s-a făcut din cauza apei, găina campioană, 90 cocoșul de faverolus somon albastru, cred că așa scrie, nu știu, se numește, pardon, nu scrie. Da, am citit bine. Mai avem și încă o găină cu 93 și mai avem aici o rasă nouă de găini care n-am văzut, găină cu 95 de puncte. Uitați rasa, Orlov. N-am mai văzut și n-am mai auzit de rasa asta și cocoș de 94, este o singură pereche. Aici mai avem și niște bebelici, cred că și acestea s-au arbitrat, da, uitați aici 95, 95, 96 și aia acolo a murdărit-o 94. Niște curci, astea văd că nu sunt arbitrate.
O să trecem și pe la ele imediat. Am ajuns la combatant pitic, cred, sau indian. Găină 93, găină 93, 94, cocoș 92. Găina campioană 95, altă găină cu 93 și am ajuns la malaezian. Cocoș cu 94, un cocoș superb. După cum știți, cred că știți, am avut și eu găină cu 94, alt cocoș cu 93 și încă o găină cu 91. La asta i-a dat 91 în cauza culorii, este prea închisă, trebuie să fie așa. Avem aici Sumatra, talia mare, cocoș cu 93, găină 0, 94, 96, 0, 94, campionul cu 96, 95 găină, mai avem și o Sumatra pe alb, 92 cocoș, 93 găină și încă un cocoș de Orpington cu 94. Am aici Orpington, un cocoș la fel cu 93 de puncte, găină campioană cu 95, dar este pe porțelan culoarea. Cocoș 93, găină 93, găină cu 94 tot la fel pe porțelan, tot la fel auriu, cred că trebuia să fie invers, astea pe auriu și astea pe porțelan, oricum nu e nicio problemă. 93, 94, 94, avem și pe galben Orpington, găina 93, dar mi se par foarte mici de talie. Cocoș 93, găina 93, am ajuns și la Australorp, avem un cocoș de 92 de puncte. Cu 92, găină cu 94, 91, cocoș cu 94, cocoș superb, foarte frumos cocoșul. Altă găină cu 92, campionul cu 96, 92 găină, cocoșul pe albastru de Australorp. Mai avem aici 4 găini care sunt ale mele. Știți păsările foarte bine. La fel și cocoșul de acolo. Păsările. 93 cocoș pe negru, găina campioană cu 95 la Australorp. Alt cocoș cu 90. 90, mai avem o găină aici cu 94 pe albastru, trebuie să vorbesc cu băiatul. S-ar putea să o cumpăr, nu știu sigur. 0 din cauza inelului, lipsă inel. Altă găină cu 0, la fel cu inelul. 92, 0. Aici pe albastru, dar e un albastru foarte închis. Găină cu 92, 90 și asta. Aici un cocoș de Australorp alb. Și am ajuns la Plymouth Rock Barat. Sunt decât 4 găini, o găină cu 94, o găină cu 94, o găină cu 93 și campioana cu 95, care să fii campioană, să-ți rup fișa, trebuie să fii prea șmecheră. Am ajuns la Plymouth Argintiu cu benzi, cred, 92, alta cu 92 și aceasta cu 94. Un cocoș de Plymouth alb cu 92, cocoșul ăsta a fost al meu și l-am dat. Încă o găină cu 90, nu vedeam că e fișa sus și este ruptă. Alta cu 90, cocoșul ăsta descalificat din cauza penii acestei albe. Găină cu 94, cocoș 95, campion. 92, 94, am ajuns la rod, cocoș cu 92, găină 93, găină 95, ce culoare frumoasă are. Altă găină cu 92, aici avem Sussex porțelan, toate cu 0. Din păcate, din cauza taliei, sunt mici de vârstă. Avem cocoș de Sussex, da, Sussex, nu eram sigur. 90, găină 91, altă găină tot cu 91. Mai avem ceva Sussex, sunt ceva, cred că sunt 10 păsări. Altă găină 91, 91, 92, 0,
și 0. Foarte slab, chiar foarte slab la Sussex. Avem aici la Brest pe negru, Cocos 0, Găină 0, 0, 0, 92. Aici un cocoș de la Brest tot la fel pe albastru. Cu 90, cocoșul 90, găina asta campioană cu 95 de puncte. Mai avem una cu 94, încă una cu 94, o pereche de marans negru arămiu, cocoșul cu 92, găina cu 0 și un cocoș de brachel cu 93 de puncte. Găina lui o avem aici cu 94, cocoș de italiană campion cu 95, italiană pe potărnichiu, găină 90, 0, 0, 92, 93 și am ajuns la grip perlat, la italiană grip perlat, cocoș cu 93 de puncte, găină 94, 90, 93, 92 cocoș, 92 găină, 93 cocoș, campioana găină, 95 de puncte. Italiană, potârnichiu, cocoș cu 93 de puncte. Avem altă găină pe perlat cu 93. Am ajuns la Viandot auriu negru bordurat, 0 puncte, găină 0 puncte. Albastru bordurat cu 92 de puncte cocoș. Următoarea găină tot pe albastru cu 92 de puncte. Galben negru bordurat, 91 de puncte găină, cocoș campion cu 95. (91), 0, 91, am ajuns la argintiu negru bordurat. Cocoș cu 91, găină cu 91, cocoș cu 91, găină cu 93, altul cu 90, asta n-are coadă deloc, găină cu 90, dar de ce? Înseamnă că de la coadă, că găina e frumoasă, îmi place. Alt cocoș cu 90 din cauza cozii, 92, 94, ei, ia ridică-te să te vedem și noi, hai. Găină 93, 93, 92, 90 și am ajuns la Yokohama pe alb, un cocoș cu 92 de puncte și alb roșu, cocoș cu 96 de puncte. Trecem și la pitice, Yokohama albă cu 92 de puncte, sus cu 94, 95, 93, 95, 92 și 93. Sus avem și Duc Dolaș de Transilvania cu 93 de puncte găină, pe negru găina, cocoșul pe albastru cu 94. Mai avem aici un cocoș cu 95, găină cu 93 și am ajuns la Banevelder, pitic, găină cu 93, altă găină cu 93, cocoșul lor pe auriu cu 94, argintiu, găină 93, cocoș 94, găină campioană cu 95 de puncte. Avem și I.Am Semani, cocoș cu 93, găină 92 și încă un cocoș cu 95 și găină 95. Avem două perechi. Araucana este descalificată, 0, alta cu 94 de puncte. Yokohama Pitic, campionul cu 96 de puncte. Găină 95, 93, Phoenix Pitic, găină cu 94, 94, 95, campionul cu 95, la cocoș. Ei, ești agresiv? Ți-a căzut și fișa. Agresivule. O las aici, că nu mai ai în ce să o prinzi.
Altă găină cu 93, 94, 94, 95 și acesta este frumos. 93, 93, 95, tot Phoenix pitic, dar pe alb. Am ajuns la mătase japoneză, lavandă, 95 de puncte găină, 95 găină, campioană, altă găină cu 95, 92, 95, 92, 95, 95, Brahma pitic cocoș cu 94, găină 95 campioană. Altă găină cu 92, cocoș cu 92, găină 92, cocoș 93 și ultima găină pe argintiu cu benz cu 93 de puncte. Mai avem un cocoș pe potărnichiu pe albastru cu 92 de puncte. Foarte, foarte frumos și acesta. Avem și găina aici pe potărnichiu pe albastru, găina lui cu 92 de puncte. Pe negru, campion cu 95 de puncte. 94, 92, 93, 94, 92. Acesta este descalificat. ...94, 92 și ultima cu 92. Am mai ajuns la Columbia cu 93 de puncte, cu 94, cocoș 93 găină, 93 găină, campion găină 95. Cocoș 94, 93 găină. Mai avem o găină cu 94 și încă una tot la fel 94. 92 am ajuns la HD-ul. Cocoș 0, 90, 94, 93. Foarte puține pe HD-ul. Am ajuns la cochin pe negru. Cochin pitic. Găină cu 94, cocoș 92. Campioană cu 95. Cocoș cu 93, 93 găină, 94 cocoș, 92. Avem o frezată aici cu 93 de puncte. Dar dacă pot să deschid ușa cu o mână, să vă pot arăta mai bine. Foarte frumoasă, cu 93 de puncte. Sus 92 găină, 94, cocoș bobat 94. 94 găină, găină campioană cu 95. Altă frezată, foarte frumoasă și aceasta cu 94 de puncte. Avem și cocoș frezat cu 93 de puncte, dar este superb și acesta. Găină cu 94. Altă găină frezată cu 95. Ce frumoasă e! Ești rea? E frumoasă, măi. Măi frumoasă. Am ajuns la Hermilan închis sau argintiu cu benzi. Găină cu 99 de puncte, cocoș 94, găină 95. Altă găină cu 92, dar nu știu de ce i-a pus campion. Cred că au greșit. Avem aici lavandă barat, cocoș cu 92 de puncte, găină cu 93. Mai avem un cocoș de argintiu grâu cu 94 și găina lui cu 95. Am ajuns la galben, cocoș cu 94, cu 94, găină 94, 94. Deci toate galbene 94. Avem alb, cocoș cu 94, 95 cocoș de cochin alb, 93, găină 91, 94, 94, 92, sunt și de vânzare acestea. Avem ceva albe, am ajuns și la paduană, nu vi le mai arăt pe toate că mă doare gâtul. Cocoș cu 95, foarte frumos, alt cocoș cu 95, găină 94. Băi, nu vede de mod să sperie, 94, campioana.
foarte frumoasă. Încă una aici cu 95. Viandă pe negru, 94 găină, cocoș 92. O găină pe alb, era să zic cocoș, nu știu de ce, 94. Maroc cu benzi, găină 93. Cocoș 0. Portocalie cu benzi 92 găină, 94. Orange 91, 92. 93 cocoșul acesta, 90 cocoșul ăsta, pe varietatea galben. Avem și campioana aici, la asta vreau să ajung, că mi-a plăcut foarte mult culoarea aceasta, cu 95 de puncte, galben alb bordurat. Mai avem una aici cu 94, foarte frumoasă și aceasta, și cocoș cu 92. Dar este frumos și acesta. Alt cocoș campion alb, tot de viandă pitic. New Hampshire pitic, 93 de puncte. Găină 94. Au fost ceva viandot. Alt cocoș cu 95. O altă găină 93. Nu știu ce rasă este, uitați aici. Nu știu exact. N-am mai auzit de rasa asta. Găină cu 93, altă găină 93, cocoș 93, găină 94 și cocoș campion cu 95 de puncte. Avem și pe albastru, aceea a fost pe negru, cu 95 de puncte și aceasta. Hohohiki sau ceva de genul, cred că am pronunțat bine. Cocoș cu 94 de puncte și găina cu tot 94, cu 94. Și am ajuns aici la campioana de combatant indian pitic cu 95 de puncte. Avem și un cocoș de 93 și încă una de 92. Avem aici păsările care sunt la tombolă. Așa, mai avem și ceva rațe. O să mai filmez rațele și piticele ce mai sunt aici. Și iepurii cu porumbei o să-i vedeți în alt vlog. Cocoș de asel pitic, nici de rasa aceasta n-am mai văzut și n-am mai auzit. 93 și acesta, 93 și asta, este o aceasta, 92 acesta, foarte frumoși, pieptoși. 94. Găină cu 94. Batman, 94 găină, 0 cocoș. Campioana la Batman. Batman, cum or fi. Sevrit, auriu. Cocoș cu 93, găină 94, găină 0. Cocoș cu 94, cocoș 93, 94, 94, 94, 94, 95 campioana. Am ajuns și la argintiu, găină cu 94, 95 altă găină, 93, cocoș nu avem, sunt decât găini pe argintiu. Serama, găină cu 92 de puncte. Cocoș cu 0 puncte, dar este superb. Și mai avem aici un cocoș cu 93 de puncte. Și o găină cu 94. Bun, de aici încep rațele. Avem rață pleșească, negru-alb. Sălbatică, mă scuzați, nu știu dacă nu mă pricep. Cu 92 de puncte. Rățoi cu 92 de puncte. Alt rățoi cu 92 de puncte. Rățoi cu 95 de puncte, campion. Rață cu 0, 0, 0, 0, lipsă. Am ajuns la maroniu cu 92 de puncte, 94 și 93.
Am ajuns la rowen, dar mai avem una aici cu 0 pe ciocolatiu sau... Da, ciocolatiu, maro. Mai avem un rățoi aici cu 0 de rowen, sălbatic, 0, rață cu 93, 90, 90, 90, 90, 91, 91, 90 și avem un campion cu 95 de puncte la rațe Strecher. Puteam să jur că sunt rațe normale, rățoi, dar rața e frumoasă culoarea. Un 95 și rața, 94 rățoi, 94 rață, 92 rățoi, rățoi 0, 90 rățoi, 90, 90 și 92 rață. Cam astea sunt și păsările, rațele, mai avem și aici câteva curci. Astăzi este sâmbătă că filmez, este o grămadă de lume, foarte multe păsări, sunt undeva la 1000 și ceva de păsări. Mergem și până la domnul Dinu să vă arăt păsările și revin de acolo. Și la domnul Dinu să vă arăt un pic incubatoarele. Avem un incubator de struț, de găină, curcă, rață, sunt mai multe, și de albine. Și încă unul mai mic de găini. Și aici puișori și cu furaj Metrispor de la domnul Alex, domeniul Angel. Puișori pentru dumneavoastră și mâncare. Avem și 2 iepurași care sunt de vânzare. Cam astea sunt păsările, expoziția. Numele meu este Dragoș. Asta a fost vlogul de azi. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, share și subscribe să vadă și prietenii voștri. Eu v-am lăsat. Pa!